Aplicațiile Google Apps for Education sunt gratuite, oferă posibilitatea unei predări interactive, se continuă lecția și acasă, este facilitată comunicarea, cooperarea. Am făcut teme împreună cu colegii mei la diferite materii, de exemplu informatică, am avut de creat niște prezentări și a trebuit să le facem împreună. Și ne-am folosit de Google Docs pentru a ne face planul, iar apoi am folosit Google Slide. Am utilizat la lecții, cred că majoritatea aplicațiilor Google. Ele oferă o altă perspectivă a lecției, o libertate de a-mi proiecta lecțiile, de a le prezenta elevilor și cumva las o portiță deschisă și pentru ei să vină cu ceva nou, să-și aducă contribuția, chiar dacă este vorba de YouTube, pentru a vedea fragmente din ecranizările după operele literare pe care noi le învățăm la școală, de prezentarea unui text literar în Google Docs. Cu toții văd textul în față și l-au și pe Chromebook. Ei pot să sublinieze pasajele importante, pot observa mai ușor cuvintele pe care nu le cunosc. Google Forms am folosit în special la temele pentru acasă, i-am putut verifica încă dinainte de a veni ei în clasă, cât și la finalul unor lecții în care am avut nevoie de un feedback din partea lor. Eu pe calculator folosesc YouTube, Google Plus, Google Docs pentru temele la școală, Google Maps pentru a mă informa de diferite locații turistice. În timpul unei lecții, dacă începem prezentarea cu materiale prin Google Slides sau orice alt tip de aplicație Google, captarea atenției se face cu mult mai multă ușurință, elevul devine mult mai interesat de subiectul care va urma pe parcursul lecției. Feedback-ul la fel se poate realiza cu mult mai multă ușurință. Utilizând, de exemplu, Google Drawing, dezvoltăm imaginația, gândirea logică a elevilor și atunci învățarea devine mult mai facilă. Folosesc în general YouTube-ul, dar și Gmail-ul pentru teme. Eu mai trimit teme pe Gmail. Folosesc în principal două aplicații, Google Site și Google Forms. Problema testelor este rezolvată în 10 minute, testul e gata și în 2 minute se vede rezultatul. Am folosit aplicațiile Google la ora de spaniolă, asta însemnând că am utilizat YouTube-ul pentru a vizualiza niște filme în această limbă și să dăm teste online datorită Google Forms.